Și acum voi elibera peștii prinși de la Laca Grișteu. Cine are bani poate să-și cumpere. Eu cum nu am, mai sărac, le dau drumul înapoi. Era frumos, poftiți la pescuit, dar nu-i minciună la balta asta. Zâmbiți, vă rog. Pe cine doare inima să nu vie la pescuit, nu, Ioanu? Vă dați și drumul, ce mă prinde mâine? Ține la poză pe unul. Zâmbiți, vă rog. Mulțumesc. Ia nu. Atât. Poftiți la pescuit!